Lev Tolstoi. Evanghelia pe scurt. Capitolul al 7-lea. Eu și Tatăl una suntem. Adevărata hrană a vieții este împlinirea voinței Tatălui și unirea cu El. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă. Cuprins. Când iudeii i-au cerut lui Iisus să le dea o dovadă a adevărului învățăturii lui, El le-a răspuns: adevărul învățăturii mele este dovedit prin aceea că eu nu învăț în numele meu, ci în numele Tatălui de obște, al tuturor. Eu învăț ceea ce este bine în ochii Tatălui tuturor oamenilor, deci bine și pentru toți oamenii. Faceți ce vă spun, împliniți cele 5 porunci și veți vedea că ceea ce spun este adevărat. Împlinirea celor 5 porunci izgonește tot răul din lume și, de aceea, este sigur că ele sunt adevărate. Este limpede că cel care nu învață propria lui voință, ci voința celui ce le-a trimis, învață adevărul. Legea lui Moise învață împlinirea voinței oamenilor și de aceea este plină de nepotriviri. Învățătura mea, dimpotrivă, învață că trebuie să împlinim voința Tatălui și de aceea este în deplină armonie cu sine. Iudeii nu l-au înțeles și au cerut dovezi exterioare că El este într-adevăr acel Hristos despre care se vorbește în cărțile profeților. La aceasta le-a răspuns: nu cercetați cine sunt eu și dacă în cărțile profeților voștri se vorbește despre mine, ci căutați să pătrundeți în învățătura mea, în ceea ce vă spun despre Tatăl nostru de obște. Nu aveți nevoie să credeți în mine ca om. Totuși credeți ce vă spun în numele Tatălui de obște al tuturor oamenilor. Nu trebuie să cercetați din afară de unde sunt eu, ci trebuie să-mi urmați învățătura. Cel ce-mi urmează învățătura, acela va dobândi viața cea adevărată. Dovezi despre învățătura mea nu pot fi, ea este lumina și, după cum nu putem lumina lumina, tot astfel nu putem nici dovedi adevărul adevărului. Învățătura mea este lumină și viață și de aceea nu este nimic de dovedit în ea. Dar cel care este în întuneric să meargă la lumină. Dar iudeii l-au întrebat din nou cine este el după trup. El le-a răspuns: eu sunt ceea ce am spus de la început. Sunt un om, un fiu al Tatălui vieții. Numai cel ce înțelege despre sine același lucru, adevărul pe care îl învăț, va împlini voința Tatălui de obște. Numai acela va înceta să fie rob și va deveni liber. Căci doar acea înșelare care ne face să luăm viața trupească drept adevărată ne înrobește. Doar cel ce înțelege adevărul că viața stă numai în împlinirea voinței Tatălui, doar acela va fi liber și nemuritor. După cum slujitorul nu rămâne pentru totdeauna în casa stăpânului său, însă fiul rămâne, tot astfel și un om ce trăiește ca rob al trupului nu va rămâne pentru totdeauna în viață. Dar omul care împlinește în Duhul voința Tatălui va rămâne pentru totdeauna în viață. Ca să mă înțelegeți pe mine, trebuie să înțelegeți înainte de toate că Tatăl meu nu este același cu Tatăl vostru pe care îl numiți Dumnezeu. Tatăl vostru este un Dumnezeu trupesc, iar Tatăl meu este un Duh al vieții. Dumnezeu Tatăl vostru este de fapt un Dumnezeu ucigaș care îi pedepsește pe oameni. Tatăl meu însă dăruiește viața. Și de aceea suntem copii ai unor tați diferiți. Eu caut adevărul, dar voi vreți să mă ucideți spre slava Dumnezeului vostru. Dumnezeul vostru este diavolul, izvorul răului. Dacă îi slujiți tatălui vostru, îi slujiți diavolului. Învățătura mea constă în aceea că noi suntem fii ai Tatălui vieții, iar cel ce crede în învățătura mea nu va vedea moartea. Iudeii au spus: cum poate oare un om să nu moară când chiar cei mai bine plăcuți lui Dumnezeu au murit, chiar și Abraham? Cum poți spune că tu și cei ce cred în învățătura ta nu vor muri? La aceasta a răspuns Iisus: eu nu vorbesc de la mine, eu vorbesc de la acel izvor al vieții pe care voi îl numiți Dumnezeu și care este în oameni. Pe acest izvor al vieții eu îl cunosc și trebuie să-l cunosc. Îi știu voința și eu împlinesc. Și tocmai despre acest izvor al vieții spun că a fost, este și va fi și că nu este moarte pentru el.
A cere dovezi despre adevărul învățăturii mele este același lucru cu a cere unui orb care a început să vadă dovezi despre cum și de ce a primit lumina. Orbul vindecat rămâne același om de mai înainte. El va putea spune doar că mai înainte era orb, iar acum vede. Doar același lucru și nimic mai mult poate spune un om care mai înainte nu înțelegea sensul vieții sale, iar acum l-a înțeles. Un asemenea om ar putea spune doar că mai înainte n-a cunoscut adevărata mântuire a vieții, iar acum o cunoaște. Și după cum orbul vindecat, dacă îi se spune că n-a fost vindecat după lege, că omul care l-a vindecat ar fi un păcătos și că ar trebui vindecat în alt fel, nu poate răspunde decât că nu știe nimic despre felul drept sau nedrept al mântuirii și despre păcătoșenia tămăduitorului și repetă mereu același lucru. Știu că eram orb, iar acum văd. Nici cel care a înțeles corect înțelesul învățăturii despre adevărata fericire, care constă în împlinirea voinței Tatălui, nu poate spune deloc dacă învățătura este cea dreaptă sau dacă cel care a descoperit-o este un păcătos, sau dacă mai este vreo fericire mai frumoasă decât cea pe care a dobândit-o. El poate spune doar, mai înainte n-am cunoscut sensul vieții, dar acum îl cunosc și altceva nu știu. Iar Iisus a spus, învățătura mea este trezirea vieții care atâta vreme era adormită. Cel ce crede în învățătura mea se trezește la viață veșnică și trăiește mai departe după moarte. Învățătura mea nu se dovedește prin nimic, dar totuși oamenii se consfințesc ei, fiindcă doar aceasta le făgăduiește tuturor oamenilor viața. După cum oile îl urmează pe păstor care le dă hrană și viață, tot astfel și oamenii primesc învățătura mea, pentru că aceasta le dă tuturor viața. Și după cum oile nu-l urmează pe hoțul care se furișează în staul, ci fug de el, tot astfel nici oamenii nu-i cred pe învățătorii care învață silnicie și ucidere. Învățătura mea este poarta oilor și toți cei ce mă urmează vor afla viața cea adevărată. După cum sunt buni doar acei păstori care își iau oile lor, le iubesc și își dăruiesc viața pentru ele, dar năimiții care nu iubesc oile sunt răi, tot astfel un adevărat învățător este doar acela ce nu se cruță pe el însuși și dimpotrivă este rău cel care se îngrijește doar de sine. Învățătura mea stă în a nu ne cruța pe noi înșine, ci a ne dărui viața trupească pentru viața Duhului. Aceasta este ceea ce învăț și ceea ce împlinesc eu însumi. Iudeii tot n-au înțeles cuvintele lui și cereau din nou să dovedească de este Hristos sau nu, dacă trebuie să-l creadă sau nu. Ei au spus, nu ne mai chinui și spune-ne fără ocolișuri dacă ești Hristos sau nu. La aceasta le-a răspuns Iisus. Nu cuvintelor trebuie să le dăm crezare, ci faptelor. După faptele pe care le învăț, să judecați dacă învăț adevărul sau nu. Faceți ce fac eu și nu cercetați cuvintele. Împliniți voința Tatălui și atunci vă veți uni cu toții, cu mine și cu Tatăl, fiindcă eu, Fiul omului, sunt același cu Tatăl. Nu sunt Hristos, ci mai mare decât Hristos. Sunt același cu Cel pe care voi îl numiți Dumnezeu și pe care eu îl numesc Tată. Eu și Tatăl una suntem. Și în Scriptura voastră stă scris că Dumnezeu le-a spus oamenilor, Dumnezei sunteți. Orice om după Duh este un fiu al Tatălui, iar dacă trăiește astfel încât să împlinească voința Tatălui, atunci se unește cu Tatăl. Dacă îi împlinesc voința, atunci Tatăl este în mine, iar eu sunt în Tatăl. Apoi a întrebat Iisus pe ucenicii săi cum au înțeles învățătura sa despre Fiul omului, iar Simon Petru i-a spus, învățătura ta stă în aceea că tu ești Fiul Dumnezeului vieții și că Dumnezeu nu este altceva decât viața Duhului în om. Iar Iisus i-a spus, nu doar eu sunt Fiul lui Dumnezeu, ci toți oamenii sunt. Și nu eu am vestit aceasta oamenilor, ci Tatăl de obște al oamenilor. Pe înțelegerea acestor cuvinte se întemeiază adevărata viața oamenilor. Pentru această viață nu există moarte. După aceea, iudeii căutau să-l osândească pe Iisus la moarte, iar el s-a dus în Galileea și trăia acolo cu rudele lui. Era aproape sărbătoarea evrească a corturilor, iar frații lui Iisus s-au pregătit să meargă la sărbătoare și l-au îndemnat pe Iisus să meargă împreună cu ei.
Ei nu credeau în învățătura lui și i-au spus: Iată, tu spui că slujirea evreiască a lui Dumnezeu nu este cea dreaptă și că tu cunoști felul drept în care trebuie să-i slujim lui Dumnezeu, și anume prin faptă. Dacă tu crezi într-adevăr că nimeni în afară de tine nu cunoaște adevărata slujire a lui Dumnezeu, atunci vină cu noi la sărbătoare. Acolo va fi mulțime de popor și vei putea să vestești înaintea întregului popor că învățătura lui Moise este greșită. Dacă te vor crede cu toții, atunci vor vedea și ucenicii tăi că ai dreptate. De ce vrei să te ascunzi? Tu spui că slujirea lui Dumnezeu din partea noastră este greșită și că tu cunoști adevărata slujirea lui Dumnezeu. Arată-o atunci înaintea tuturor. Iar Iisus le-a zis: Voi aveți o anumită vreme și un anumit loc pentru slujirea lui Dumnezeu. Pentru mine însă nu este o anumită vreme a slujirii lui Dumnezeu. Eu lucrez pretutindeni și întotdeauna pentru Dumnezeu. Și tocmai același lucru îi învăț și pe oameni. Îi învăț că slujirea lui Dumnezeu din partea voastră e greșită și tocmai de aceea mă urâți. Mergeți voi la sărbătoare, dar eu voi merge când îmi va plăcea. Și frații săi s-au dus, dar el a rămas în urmă și a ajuns la Ierusalim abia mai târziu, în toiul sărbătorii. Iar iudeii murmurau pentru că nu voia să țină sărbătoarea lor și că n-a venit mai devreme. Și mulți se certau privind învățătura lui. Unii ziceau că spune adevărul, dar alții că doar amăgește poporul. În mijlocul sărbătorii a intrat Iisus în templu și a început să învețe poporul că slujirea lui Dumnezeu din partea iudeilor e greșită, că Dumnezeu n-ar trebui slujit în templu și cu jertfe, ci în duh și cu fapta, prin împlinirea celor 5 porunci. Toți îl ascultau și se mirau că, deși nu era un învățat, totuși cunoștea toată înțelepciunea. Iar Iisus a auzit că toți se mirau de înțelepciunea lui și le-a spus: Învățătura mea nu este a mea, ci a aceluia care m-a trimis. Dacă vrea cineva să împlinească voința Duhului care ne-a trimis în viață, își va da seama că nu eu am născocit-o, ci că această învățătură este de la Dumnezeu. Căci cel care născocește ceva de la sine caută ce îi se pare lui însuși bine, dar cel care caută ce îi se arată bun celui ce l-a trimis, acela este drept și minciună nu este în el. Legea lui Moise pe care o aveți nu este legea Tatălui și, de aceea, cei care o urmează nu împlinesc legea Tatălui, ci fac răul și slujesc minciunii. Eu vă învăț să împliniți doar voința Tatălui, iar în învățătura mea nu poate fi vreo nepotrivire. Însă legea voastră scrisă, a lui Moise, este toată plină de nepotriviri. Nu judecați după înfățișare, ci judecați după Duh. Și mulți au spus: S-a zis că este un profet mincinos, iar acum o sândește legea și nimeni nu-i spune ceva împotrivă. Poate că el este în adevăr cel care trebuie să vină, poate că întâi stătătorii l-au cunoscut. Avem doar un motiv ca să nu-l credem. Se spune că dacă vine trimisul lui Dumnezeu, nimeni nu va ști de unde este, dar noi știm totuși de unde e de fel și cunoaștem toate rudele. Și atunci le-a spus Iisus: Mă știți pe mine și știți de unde sunt după trup, dar nu știți de unde sunt după Duh. Aceasta este ceea ce nu știți și tocmai aceasta ar trebui să știți. Dacă aș spune că sunt Hristos, atunci m-ați crede ca om, dar nu pe Tatăl care este în mine și în voi. Dar numai pe Tatăl singur trebuie să-L credem. Eu rămân aici printre voi și vă arăt, în scurtul răstimp al vieții mele, calea spre acel izvor al vieții de la care provin eu. Voi însă îmi cereți dovezi și vreți să mă judecați. Dacă nu cunoașteți această cale, atunci, când nu voi mai fi, nu veți mai găsi niciodată. Nu să mă judecați trebuie, ci dimpotrivă să mă urmați. Cel ce va face ceea ce spun va cunoaște dacă este adevărat ce vă vorbesc. Cel pentru care viața trupească n-a devenit hrana Duhului, nu caută adevărul asemenea unuia care însetează după apă și nu poate înțelege învățătura mea. Dar cel ce însetează după adevăr, acela să vină la mine și să bea. Iar cel ce crede în învățătura mea va dobândi viața cea adevărată, viața Duhului. Și mulți au crezut în învățătura lui și au spus: Ceea ce spune este adevărul și este de la Dumnezeu. Dar alții nu l-au înțeles și încă mai căutau în cărțile profeților dovezi pentru ceea ce spunea. Și mulți s-au sfădit cu el, dar nimeni nu îi se putea împotrivi.
Învățații drept credincioși au trimis ajutoarele ca să se sfădească cu el. Dar ajutoarele s-au întors la marii preoți drept credincioși și au spus: nu e nimic de făcut cu el. Marii preoți au spus: de ce nu l-ați adus? Iar aceia au răspuns: niciodată n-a vorbit vreun om astfel. Atunci au spus drept credincioșii: nu înseamnă nimic că nu vă puteți împotrivi lui și că poporul crede în învățătura lui. Noi nu credem și nici dintre întâi stătători nu crede nimeni. Acest popor blestemat, care mereu a fost prost și neștiutor, crede un asemenea om. Iar Nicodim, căruia Iisus îi înfățișase învățătura, le-a spus marilor preoți: nu putem osândi un om fără ca mai întâi să fie ascultat și fără să înțelegem ce urmărește. Ei însă i-au răspuns: ce e de ascultat și de înțeles aici? Știm că din Galileea nu poate veni niciun profet. Altădată le-a vorbit Iisus drept credincioșilor și le-a spus: dovezi despre adevărul învățăturii mele nu pot fi, după cum nu poate fi vreo lumină care să lumineze lumina. Învățătura mea este lumina cea adevărată, prin care oamenii văd ce este bine și ce este rău, și de aceea învățătura mea nu are nevoie să fie dovedită, ci ea dovedește tot restul. Cine mă urmează nu va fi în întuneric, ci va avea viața. Viața și lumina sunt unul și același lucru. Drept credincioșii însă au spus: tu ești singurul care vorbește astfel. Iar el le-a răspuns: chiar dacă sunt singurul care vorbește astfel, totuși adevărul este de partea mea, fiindcă știu de unde am venit și unde mă duc. După învățătura mea, viața are un sens, dar după a voastră nu. Pe lângă aceasta nu sunt singurul care învață astfel, ci același lucru îl învață și tatăl meu, Duhul. Ei au spus: unde este tatăl tău? El a răspuns: voi nu înțelegeți învățătura mea și de aceea nu-l cunoașteți nici pe tatăl meu. Voi nu știți de unde veniți și unde mergeți. Eu vreau să vă călăuzesc, dar voi, în loc să mă urmați, cercetați cine sunt și de aceea nu puteți ajunge la acea fericire a vieții la care vreau să vă călăuzesc. Voi veți pieri dacă stăruiți în această greșeală și nu mă urmați. Iar iudeii au întrebat: cine ești? El le-a spus: de la început v-am spus, eu sunt Fiul omului, care îl mărturisește pe Duhul drept Tatăl său, iar ceea ce am înțeles de la Tatăl, aceea vestesc lumii. Când îl veți înălța voi pe Fiul omului, atunci veți cunoaște cine sunt, căci eu nu înfăptuiesc și nu vorbesc ca om, ci ceea ce m-a învățat Tatăl, aceea spun și învăț. Iar cel care m-a trimis este mereu cu mine și Tatăl nu mă va părăsi, căci eu fac voința lui. Cine se va strădui să înțeleagă spusele mele și va împlini voința Tatălui, acela va fi învățat în adevăr de mine. Pentru a cunoaște adevărul este nevoie să facem bine oamenilor. Cine face rău oamenilor, acela iubește întunericul și năzuiește spre acesta. Cine face bine oamenilor, năzuiește spre lumină. Și de aceea, cine vrea să înțeleagă învățătura mea, trebuie să facă lucrarea binelui. Cine face binele va cunoaște adevărul și va scăpa de rău și de moarte. Căci oricine cade pradă rătăcirii va fi robul rătăcirii lui. Dar după cum robul nu rămâne pururi în casa stăpânului său, dar fiul stăpânului rămâne pururi în casa tatălui său, tot astfel și omul, dacă a rătăcit în viață și a devenit rob al rătăcirii sale, nu va rămâne pururi în viață, ci va muri. Doar cel ce este în adevăr va rămâne pururi în viață. Adevărul însă se întemeiază pe aceea că voi nu sunteți robi, ci fiii. De cădeți pradă rătăcirii, atunci veți fi robi și veți muri. Dar dacă stăruiți în adevăr, atunci veți fi liberi și veți trăi. Voi spuneți despre voi că sunteți fiii lui Abraham și că știți adevărul. Și iată, vreți să mă ucideți, fiindcă nu-mi înțelegeți învățătura. Și astfel se dovedește că eu vorbesc ce am înțeles de la tatăl meu, dar voi vreți să faceți ce ați înțeles de la tatăl vostru. Ei au spus: tatăl nostru este Abraham. Iisus le-a răspuns: dacă ați fi fiii lui Abraham, ați face și faptele lui Abraham. Voi vreți să mă ucideți pe mine, fiindcă v-am grăit ceea ce am înțeles de la Dumnezeu. Abraham n-a făcut astfel. Așadar, voi nu-L slujiți pe Dumnezeu, ci îl slujiți pe tatăl vostru care este altul. Ei i-au spus:
Totuși, nu suntem născuți din desfrânare, ci suntem cu toții copiii aceluiași Tată, și anume Dumnezeu. Iar Iisus le-a spus: dacă Tatăl vostru ar fi același cu al meu, atunci m-ați iubit și pe mine, căci eu de la Tatăl am ieșit, căci nu m-am născut prin mine însumi. Voi nu sunteți copiii acelui Tată care este Tatăl meu și de aceea nici nu înțelegeți cuvintele mele și nu vă este dat să cuprindeți învățătura mea despre priceperea vieții. Dacă eu de la Tatăl descind și voi de la același Tată descindeți, atunci nu e cu putință să vreți să mă ucideți. Dacă vreți să mă ucideți, atunci nu suntem copiii aceluiași Tată. Eu sunt de la Dumnezeu, Tatăl binelui, iar voi de la diavol, Tatăl răului. Voi vreți să împliniți voința tatălui vostru, a diavolului, care întotdeauna a fost ucigaș și mincinos, iar adevărul nu locuiește în el. Dacă acesta grăiește ceva, din ale sale grăiește, și nu de la cel de obște tuturor, și este tatăl minciunii. De aceea sunteți robi ai diavolului și fiii săi. Vedeți așadar cât de lesne este să fiți dovediți în greșeală. Dacă totuși greșesc, atunci vădiți-mă. Dacă nu este rătăcire în mine, de ce nu mă credeți? Iar iudeii au început a locărî și spuneau că ar fi îndrăcit. El a spus: eu nu sunt îndrăcit, ci îl cinstesc pe tatăl meu. Voi însă vreți să mă ucideți. Deci nu sunteți frații mei, ci copiii unui alt tată. Nu eu sunt cel care socot să învăț adevărul, ci adevărul însuși vorbește în favoarea mea. De aceea vă repet, cel ce înțelege învățătura mea și trăiește potrivit ei, acela nu va vedea moartea. Iar iudeii i-au zis: n-am avut oare dreptate când am spus că ești un samaritean îndrăcit? Sigur te vădești. Profeții au murit, Avraam a murit, iar tu spui că cine trăiește după învățătura ta nu va vedea moartea? Avraam a murit, iar tu nu vei muri? Oare ești mai mare decât Avraam? Iudeii discutau numai dacă Iisus din Galileea este profet mare sau mic și uitau ce le-a spus el însuși, și anume că nu grăiește de la el ca om, ci de la Duhul care era în el. Iar Iisus a spus: eu nu m-am slăvit pe mine însumi. Dacă aș grăi de la mine însumi și despre ce mi se pare mie bine, atunci tot ce aș spune n-ar însemna nimic. Este însă un izvor al tuturor lucrurilor pe care voi îl numiți Dumnezeu și acesta este cel de la care grăiesc. Voi nu l-ați cunoscut pe adevăratul Dumnezeu și nu-l cunoașteți, dar eu îl cunosc și nu pot spune că nu-l cunosc, fiindcă alminteri aș fi un mincinos. Așa cum sunteți voi mincinoși atunci când spuneți că nu-l cunoașteți. Eu îl cunosc, îi cunosc voința și o împlinesc. Avraam, tatăl vostru, l-a cunoscut și a trăit cu bucurie în cunoașterea lui. I-au zis iudeii: n-ai încă 50 de ani, cum poți să fi trăit în vremea lui Avraam? El le-a zis: mai înainte ca Avraam să fie, era cunoașterea binelui de care vă grăiesc eu. Atunci iudeii au luat pietre ca să-l ucidă, dar el s-a ascuns de ei, iar pe drum a văzut Iisus un om neștiutor din naștere. Și l-au întrebat ucenicii lui: cine este de vină că acest om este neștiutor din naștere, acesta sau rudele lui, fiindcă nu l-au învățat? A răspuns Iisus: nici părinții lui nu sunt de vină, nici el însuși, ci este lucrarea lui Dumnezeu să fie lumină acolo unde era întuneric. Învățătura mea este lumina lumii. Și Iisus i-a descoperit celui lipsit de lumină învățătura despre faptul că este Fiul al Duhului Dumnezeu, iar după ce omul lipsit de lumină a cunoscut această învățătură, a cunoscut lumina. Și cei ce-l cunoscuseră pe acest om mai înainte nu l-au mai recunoscut. Era același ca mai înainte și totuși un altul. El însă a spus: sunt același, dar Iisus mi-a descoperit că sunt Fiul al lui Dumnezeu, iar lumina s-a dezvăluit în mine și am văzut ce nu vedeam mai înainte. L-au dus pe acest om la învățătorii drept credincioși și era sâmbătă, iar drept credincioșii l-au întrebat cum a învățat să înțeleagă toate când mai înainte fusese neștiutor. El a spus: nu știu cum s-a întâmplat, dar totuși știu că acum înțeleg toate. Ei au zis: nu prin puterea lui Dumnezeu înțelegi, fiindcă Iisus a făcut aceasta în zi de sâmbătă. Și pe lângă aceasta, cum poate un om din lumea aceasta să ilumineze pe oameni? Și a izbucnit ceartă între ei din pricina aceasta. Ei l-au întrebat atunci pe cel ce fusese luminat:
Ce socoți despre el?" El a zis: "Socot că e profet." Iudeii însă n-au crezut că fusese neștiutor, iar acum devenise știutor, până ce nu i-au chemat pe părinții lui să-i întrebe despre aceasta. I-au întrebat: "Acesta este fiul vostru, care din naștere era neștiutor? Cum a devenit luminat?" Părinții au spus: "Știm doar că este fiul nostru și că de la naștere era neștiutor. Însă cum a devenit luminat nu știm. E destul de mare, întrebați-l chiar pe el." Drept credincioșii l-au chemat deci a doua oară pe omul acela și i-au zis: "Închină-te adevăratului nostru Dumnezeu, căci omul acela care te-a luminat este din lumea aceasta și nu de la Dumnezeu, o știm precis." Și cel devenit luminat a spus deci: "Dacă acest om este de la Dumnezeu sau nu, aceasta nu o știu. Știu doar că mai înainte nu vedeam lumina, iar acum o văd." Iar drept credincioșii au întrebat din nou: "Ce ți-a făcut? Cum ți-a deschis ochii?" El a zis: "V-am spus deja, dar voi nu credeți. Dacă vreți să fiți ucenicii mei, vă voi mai spune o dată." Ei au început să lăugărască și au spus: "Tu ești ucenicul lui, iar noi suntem ucenici ai lui Moise. Moise a vorbit cu Dumnezeu însuși, dar despre acesta nu știm nici măcar de unde este." Iar omul le-a răspuns spunând: "Tocmai aceasta este de mirare, că mi-a deschis ochii, dar voi nu știți de unde este. Dumnezeu nu-i ascultă pe păcătoși, ci doar pe cei ce îl preamăresc pe Dumnezeu și fac voința lui. Nu s-a întâmplat niciodată ca un om care nu este de la Dumnezeu să-l poată lumina pe un om neștiutor. Dacă n-ar fi de la Dumnezeu, n-ar putea să o facă." Dar drept credincioșii s-au înfuriat și i-au zis: "Ești întru totul cufundat în greșeală și vrei să ne înveți și pe noi." Și l-au izgonit de acolo. Și Iisus a zis: "Învățătura mea este trezirea vieții. Cel ce crede în învățătura mea, chiar dacă moare după trup, va rămâne viu și oricine trăiește astfel și crede în mine nu va muri în veci." A treia oară a învățat Iisus poporul și a spus: "Oamenii nu se dăruiesc învățăturii mele, fiindcă eu însumi o dovedesc. Adevărul nu poate fi dovedit. Dimpotrivă, adevărul este cel ce dovedește toate celelalte. Ci oamenii se dăruiesc învățăturii mele, fiindcă aceasta este singura pe care o cunosc ca atare, care le făgăduiește viața. Învățătura mea este pentru oameni ceea ce este glasul cunoscut al păstorului pentru oi. Atunci când intră pe poartă, le adună și le călăuzește la pășune. Învățătura voastră nu crede nimeni, căci le este străină oamenilor, care văd în ea doar poftele voastre. Ea este pentru oameni, ca și pentru oi, privirea unui om care nu intră pe poartă, ci sare peste gard. Oile nu-l cunosc și presimt că e tâlhar. Învățătura mea este singura adevărată, fiindcă este o singură poartă a oilor. Toate învățăturile voastre după legea lui Moise sunt minciuni, iar cei ce le-au învățat sunt ca hoții și tâlharii pentru oi. Cel ce se dăruiește învățăturii mele va afla viața cea adevărată, asemenea oilor care ies și află pășunea dacă îl urmează pe păstor. Fiindcă hoțul nu vine decât să fure, să tâlhărească și să ucidă, dar păstorul să dea viață. Doar învățătura mea este cea care făgăduiește viața cea adevărată și o dăruiește. Sunt păstori care trăiesc doar pentru oile lor și își dau viața pentru oi. Aceștia sunt adevărații păstori. Sunt însă și năimiți care nu se îngrijesc de oi, fiindcă sunt năimiți și oile nu sunt ale lor. Și dacă vine lupul, ei lasă oile și fug, iar lupul ucide oile. Aceștia nu sunt cei adevărați. Astfel sunt și învățători care nu sunt cei adevărați și cărora nu le pasă dacă oamenii au viață și, de asemenea, învățători adevărați ce își dăruiesc sufletul pentru viața oamenilor. Eu sunt un asemenea învățător. Învățătura mea stă în a-mi pune viața pentru viața oamenilor. Nimeni nu-mi va lua viața, ci eu, de bunăvoie, o dăruiesc oamenilor ca să dobândesc viața cea adevărată. Această poruncă am primit-o de la Tatăl meu. Și după cum mă cunoaște Tatăl și eu îl cunosc pe Tatăl, și de aceea îmi pun viața pentru oameni. Pentru aceasta mă iubește Tatăl, căci îi împlinesc porunca. Și toți oamenii, nu numai în locul acesta și în vremea aceasta, ci toți la oaltă, vor auzi glasul meu și vor fi una. Toți oamenii se vor uni și una va fi învățătura lor." Atunci l-au înconjurat iudeii și i-au zis: "Tot ce spui este greu de înțeles și nu se potrivește cu scriptura noastră. Nu ne chinui, ci spune-ne drept.
Tu ești acel Mesia care, potrivit Scripturii noastre, trebuie să vină în lume? Le-a răspuns Iisus: V-am spus deja cine sunt, dar voi nu credeți. Dacă nu credeți cuvintelor mele, credeți atunci faptelor mele. Din ele veți cunoaște cine sunt și pentru ce am venit. Dar voi nu credeți, pentru că nu mă urmați. Cel ce mă urmează și face ceea ce spun, acela mă înțelege. Cei ce înțeleg învățătura mea și o împlinesc, vor dobândi viața cea adevărată. Tatăl meu i-a unit cu mine și nimeni nu ne poate despărți. Eu și Tatăl una suntem. Iar iudeii s-au mâniat la aceste cuvinte și iarăși au luat pietre să-l ucidă. El însă le-a spus: Multe fapte bune v-am arătat și v-am descoperit prin învățătura Tatălui meu. Pentru care dintre aceste fapte bune vreți să mă ucideți? Ei au spus: Nu pentru faptele bune vrem să te ucidem, ci fiindcă tu, un om, te faci Dumnezeu. Iar Iisus le-a răspuns: Totuși, același lucru se spune în Scriptura voastră. Se spune că Dumnezeu însuși le-a spus stăpânitorilor răi: Dumnezei sunteți. Dacă chiar pe oamenii păcătoși i-a numit Dumnezei, de ce vedeți drept hulă ca ceea ce Dumnezeu a trimis în lume cu iubire să fie numit Fiu al lui Dumnezeu? Un asemenea om este după Duh un Fiu al lui Dumnezeu. Ori, dacă trăiesc în chip dumnezeiesc, atunci credeți, potrivit vieții mele, că sunt în Tatăl, iar atunci veți înțelege că Tatăl este în mine, după cum eu sunt în El. Și Iisus a spus: Învățătura mea este trezirea vieții. Cel ce crede în învățătura mea va trăi, chiar dacă moare după trup. Și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri. Iar iudeii au început să se certe între ei. Unii spuneau că este îndrăcit, pe când alții spuneau: Un îndrăcit nu-i poate lumina pe oameni. Și nu știau ce să facă cu el și nu îl puteau dovedi. Iar el a plecat iarăși dincolo de Iordan și a rămas acolo. Și mulți au crezut în învățătura lui și au spus că este tot atât de adevărată ca și învățătura lui Ioan. Și astfel mulți au crezut în învățătura lui. Iar Iisus i-a întrebat odată pe ucenicii săi: Spuneți, cum înțelege lumea învățătura mea despre Fiul lui Dumnezeu și Fiul omului? Ei au zis: Unii o înțeleg ca pe învățătura lui Ioan, alții ca o prorocire a lui Isaia, alții spun că se aseamănă cu învățătura lui Ieremia și socot că ești profet. Atunci le-a zis el: Dar voi înșivă, cum înțelegeți învățătura mea? Simon Petru i-a spus: După părerea mea, învățătura ta stă în aceea că ești Fiul cel ales al Dumnezeului vieții. Tu înveți că Dumnezeu este viață în oameni. Iar Iisus i-a spus: Fericit ești tu, Simone, că ai înțeles acestea. Nu un om îți putea descoperi aceasta, ci le-ai înțeles fiindcă Dumnezeu care este în tine ți le-a descoperit. Nu știința trupească ți-a descoperit aceasta, și nici eu cu cuvintele mele, ci Dumnezeu însuși care este Tatăl, El ți le-a vestit. Și pe această temelie se zidește obștea oamenilor aleși, pentru care nu este moarte. Capitolul al 8-lea. Viața este nevremelnică. De aceea are omul viața cea adevărată, dacă se hrănește din împlinirea voinței Tatălui în clipa de față, lepădându-se de toate gândurile despre trecut și viitor. Dă-ne-o nouă astăzi. Cuprins. La îndoiala ucenicilor privind răsplata pe care o vor primi lepădându-se de viața trupească, Iisus a spus: Cuiva care a înțeles sensul vieții nu îi se poate da altă răsplată, mai întâi fiindcă acel om care se desprinde de rude și de prieteni de dragul învățăturii dobândește de 100 de ori mai mulți prieteni și de 100 de ori mai multe daruri mai bogate. Iar în al doilea rând, fiindcă un om care caută răsplată caută să aibă mai mult decât alții, ceea ce se împotrivește tocmai învățăturii despre împlinirea voinței Tatălui. În împărăția cerurilor nu sunt nici mari, nici mici, ci toți sunt la fel. Cei ce caută răsplată pentru bine sunt asemenea lucrătorilor care cereau o răsplată mai mare decât se înțeleseseră cu stăpânul casei, fiindcă după părerea lor erau mai vrednici decât ceilalți. Nu sunt răsplăți și pedepse, înjosiri și înălțări pentru cei ce înțeleg învățătura. Potrivit învățăturii lui Isus, nimeni nu poate fi mai mare sau mai vrednic decât oricare altul. Oricine poate împlini voința Tatălui, dar nimeni nu poate fi din această pricină mai de seamă, mai important sau mai bun decât ceilalți.
Doar stăpânitorii se socot astfel și cei care le slujesc. Potrivit învățăturii mele, spune Iisus, nu pot fi oameni mai înalți, fiindcă cei ce vor să fie mai buni decât ceilalți trebuie să fie dimpotrivă slujitorii lor, căci tocmai în aceasta stă miezul învățăturii, că viața nu este dată omului ca să-i slujească lui, ci ca el să-și ofere întreaga viață în slujba celorlalți oameni. Iar cel ce nu va urma această poruncă se va înălța deasupra celorlalți. Acela va cădea mai jos decât era înainte. Ca să ținem departe de noi gândul la răsplată și înălțare, trebuie să înțelegem în ce constă sensul vieții. Sensul vieții constă în împlinirea voinței Tatălui, iar voința Tatălui este ca ceea ce a dat El să se întoarcă la El. După cum păstorul lasă toată turma și se duce să caute oaia rătăcită și după cum o femeie întoarce totul pe dos pentru un ban rătăcit, tot astfel se descoperă și lucrarea Tatălui prin aceea că atrage la El cele ale sale. Trebuie să înțelegem în ce constă viața cea adevărată. Adevărata viață se descoperă doar în faptul că cele pierdute se întorc la ale lor, că cele adormite se trezesc. Oamenii care au viața cea adevărată s-au întors la izvorul lor. Dacă au într-adevăr această viață adevărată, nu pot în felul oamenilor să ia seama la cine este mai bun sau mai rău. Cei părtași la viața Tatălui pot doar să se bucure de întoarcerea celui pierdut la Tatăl. Dacă un fiu care a ajuns pe căi greșite și l-a părăsit pe tatăl său simte părere de rău și se întoarce la tatăl său, cum ar putea ceilalți fii ai acestui tată să privească bucuria tatălui cu pismă și nu, dimpotrivă, să se bucure de întoarcerea fratelui lor? Ca să credem în învățătură, să ne schimbăm viața și să împlinim învățătura, nu este nevoie de dovezi exterioare, nici de făgăduința unor răsplăți, ci doar de cunoașterea limpede a ceea ce este viața cea adevărată. Dacă oamenii socotesc că viața li s-a dat de dragul poftei trupești, atunci bineînțeles că orice sacrificiu pe care îl fac pentru altul va părea o faptă ce merită răsplată și fără răsplată nu vor face niciun sacrificiu. Dacă lucrătorilor care au uitat că grădina este a lor doar cu condiția să aducă roadele stăpânului grădinii, li se cer aceste roade fără altă răsplată și li se amintește în continuu de datoria lor, ei îi vor ucide pe cei ce le amintesc acestea. Aceeași părere o au și acei oameni care se socot stăpânii vieții și nu înțeleg că viața este un dar al cunoașterii, care cere împlinirea voinței sale. Pentru a crede și a face, trebuie să înțelegem că omul însuși nu poate împlini nimic și dacă își dăruiește viața trupească de dragul binelui, nu face chiar nimic deosebit, pentru care să merite mulțumiri și răsplată. Trebuie să înțelegem că omul, făcând bine, face doar ce este dator și ce nu are voie să lase deoparte. Doar dacă omul își înțelege viața în acest fel, poate crede că împlinește adevăratele fapte ale binelui. În această concepție a vieții constă împărăția cerurilor pe care o vestea Iisus. Această împărăție a cerurilor este nevăzută și nu se manifestă undeva în mod vizibil, astfel încât să putem arăta spre ea. Împărăția cerurilor este prezentă în înțelegerea omului. Întreaga lume rămâne la fel cum era și mai înainte. Oamenii mănâncă, beau, se căsătoresc, își fac treburile și mor, iar pe lângă acestea, în sufletele oamenilor trăiește împărăția cerurilor. Împărăția cerurilor nu este altceva decât cunoașterea vieții. Este ca pomul primăvara care crește de la sine. Viața cea adevărată a împlinirii voinței Tatălui nu are nimic de a face cu trecutul și nici cu viitorul, ci este o viață în prezent pe care toți trebuie să o trăiască în clipa de față. De aceea nu trebuie să ne delăsăm niciodată în viața cea adevărată. Oamenii sunt chemați să ocrotească viața nu pe cea trecută și pe cea viitoare, ci pe cea în care trăiesc și împlinesc voința Tatălui. Dacă lasă să treacă această viață nefolosită, fără a împlini voința Tatălui, atunci nu mai pot lua înapoi, așa cum străjerul, pus să vegheze noaptea întreagă, nu-și împlinește datoria dacă adorme chiar și numai o clipă, fiindcă hoțul poate veni chiar în acea clipă. De aceea omul trebuie să-și pună toate forțele în ceasul de față, căci doar în aceasta constă împlinirea voinței Tatălui, iar voința Tatălui este viața și mântuirea tuturor oamenilor și de aceea împlinirea voinței este binele tuturor oamenilor. Trăiți doar aceia care îi slujesc acestui bine făcând binele. A face oamenilor bine în ceasul acesta, acum,
Aceasta este viața care ne unește cu Tatăl de obște. Iisus a spus: cel ce nu este gata să ia asupra sa toate suferințele și lipsurile trupești, acela nu m-a înțeles. Cel ce câștigă bunuri pentru viața trupească, acela va pierde viața cea adevărată. Dar cel ce își pierde viața trupească împlinind învățătura mea, acela va dobândi viața cea adevărată. Atunci Petru i-a spus: iată, noi am urmat cuvintele tale, ne-am lepădat de toate grijile și toată averea și am venit cu tine. Ce răsplată vom primi pentru aceasta? Iisus i-a spus: oricine a părăsit casă, frați și surori, tată și mamă, femeie și copii, casă și ogoare de dragul învățăturii mele, acela va dobândi însutit atâția frați și surori, ogoare și alte lucruri de care are nevoie în această viață, iar pe lângă acestea, viața cea vremelnică. Nu sunt răsplătiți în împărăția cerurilor. Împărăția cerurilor însă și este țel și răsplată în același timp. În împărăția cerurilor cu toți suntem la fel. Nu este nimeni cel dintâi și nimeni cel de pe urmă. Împărăția cerurilor este așa cum poate fi cunoscută din următoarea parabolă. Un gospodar a ieșit dis de dimineață să caute lucrători pentru grădina sa. Și i-a tocmit cu un ban pe zi ca plată. A venit în grădină și i-a trimis să lucreze. Și din nou a ieșit pe la amiază, a tocmit muncitorii și i-a trimis în grădină să lucreze, iar spre seara a tocmit alții și i-a trimis să lucreze. Cu fiecare s-a învoit cu un ban ca plată. Iar când a venit ceasul să plătească, a poruncit gospodarul să li se dea tuturor aceeași plată, mai întâi celor care veniseră ultimii, iar apoi celor dintâi. Au văzut deci cei dintâi că cei din urmă au primit ca plată un ban și au crezut că ei vor primi mai mult, însă cei dintâi au primit de asemenea fiecare câte un ban. Ei au luat banul și au spus: cum se face că aceștia au lucrat doar un schimb, iar noi toate 4 și primesc aceeași plată ca și noi? Nu este corect. Gospodarul însă a venit la ei și a spus: de ce cârtiți? V-am făcut vreo nedreptate? Ați primit plata pentru care ne-am învoit. Nu ne-am învoit cu un ban? Luați deci ce este al vostru și plecați. Iar dacă vreau să-i dau celui din urmă tot atât de mult ca și vouă, ce vă privește? Nu sunt stăpân peste ce este al meu? Sau sunteți invidioși că mă vedeți bun față de alții? În împărăția cerurilor nimeni nu este cel dintâi și nici cel de pe urmă, ci toți sunt una. Odată au venit la Iisus 2 dintre ucenicii săi, Iacob și Ioan, și au spus: învățătorule, făgăduiește-ne că ne vei da ceea ce-ți cerem. El a spus: ce vreți? Iar ei au spus: vrem să fim asemenea ție. Iisus le-a spus: nu știți ce cereți. Puteți trăi asemenea mie și de viață trupească vă puteți lepăda ca și mine, dar să vă fac asemenea mie nu stă în puterea mea. Orice om poate prin propria strădanie să intre în împărăția Tatălui, lăsându-se în puterea lui și împlinindu-i voința. Auzind acestea, ceilalți ucenici s-au mâniat împotriva celor 2, fiindcă voiau să fie asemenea învățătorului și să fie cei mai mari dintre ucenici. Iisus însă i-a chemat la sine și le-a spus: dacă m-ați rugat să vă fac asemenea mie însumi, numai ca să fiți cei mai mari printre ucenici, vă înșelați. Iar dacă voi ceilalți sunteți mânioși pe aceștia 2, fiindcă vor să aibă întâietate între voi, vă înșelați și voi. Doar în lume sunt cârmuitori și stăpânitori care domnesc asupra neamurilor. Printre voi nu poate fi nimeni mai mare sau mai mic. Cel care între voi vrea să fie mai mare decât ceilalți, acela trebuie să fie slujitorul lor. Cel care dintre voi vrea să fie cel dintâi, să se socoată cel din urmă. Căci voința Tatălui nu este ca Fiul omului să trăiască pentru ca alții să-i slujească, ci ca El însuși să le slujească tuturor și să-și dea viața trupească drept răscumpărare pentru viața Duhului. Și Iisus a spus poporului: Tatăl caută să-l mântuiască pe cel pierdut. El se bucură pentru el așa cum păstorul se bucură când găsește o oaie rătăcită. Dacă doar una dintre cele 100 de oi ale sale se rătăcește, le lasă pe cele 99 și se duce să o scape pe cea pierdută. Iar dacă o femeie pierde un ban, mătură toată casa și îl caută până ce îl găsește. Tatăl îl iubește pe fiul și îl cheamă la el. Și încă o parabolă le-a spus,
din care să învețe că celui care trăiește în voința Tatălui nu este îngăduit să se înalțe. A spus deci: dacă ești chemat la un ospăț, nu te așeza în locul cel mai de frunte, căci dacă vine unul mai mare decât tine, gazda poate să-ți spună lesne: lasă locul acesta ca să se așeze cel mai de vază ca tine și vei fi făcut de rușine. Așează-te dimpotrivă pe ultimul loc, iar gazda va veni la tine și te va așeza pe un loc mai înalt, ca să ai cinste în fața celorlalți. Tot astfel, nici în împărăția cerurilor nu este loc pentru trufie. Cel ce se înalță ajunge tocmai astfel să cadă, iar cel ce se înjosește și se socoate nevrednic, tocmai astfel se înalță în împărăția lui Dumnezeu. Un om avea 2 fii. Cel mai tânăr i-a spus tatălui: tată, dă-mi partea mea din averea ta. Și tatăl i-a dat ce era a lui. Iar fiul cel mai tânăr și-a luat partea și a plecat într-o țară străină. Acolo și-a risipit toată averea și a început să sufere de lipsuri. Și a ajuns porcar în acea țară străină. Și suferea de foame atât de mult încât mânca roșcove împreună cu porcii. Și, cugetând el odată despre viața sa, și-a spus: de ce mi-am cheltuit averea și am plecat de la tatăl meu? La tatăl meu era totul din belșug, iar eu trebuie să mănânc cu porcii. Mă voi duce la tatăl meu și voi cădea la picioarele lui și îi voi spune: tată, am păcătuit împotriva ta și nu sunt vrednic să fiu fiul tău. Ia-mă printre slujitorii tăi. Așa s-a gândit el și a plecat la tatăl său. Și pe când era pe drum, l-a cunoscut tatăl său îndată, de departe, și s-a grăbit în întâmpinarea lui. L-a îmbrățișat și l-a sărutat. Fiul însă a spus: tată, am păcătuit împotriva ta și nu sunt vrednic să fiu fiul tău. Dar tatăl n-a ascultat cuvintele lui și le-a spus slujitorilor săi: aduceți repede haina cea mai bună și încălțămintea cea mai frumoasă și îmbrăcați-l. Și aduceți de grabă vițelul cel îngrășat și îl tăiați, ca astăzi să ne veselim. Fiindcă acest fiu al meu era mort și a înviat, pierdut era și s-a aflat. Și a venit fiul mai mare de la câmp și când s-a apropiat de casă a auzit muzică și jocuri. A strigat un slujitor și i-a spus: ce se întâmplă la noi? E vreo nuntă? Iar slujitorul i-a spus: n-ai auzit că fratele tău s-a întors acasă? De aceea se veselește tatăl tău și a pus să se taie un vițel îngrășat, de bucurie că fiul său s-a întors. Atunci fiul mai mare s-a mâniat și n-a intrat în casă. Tatăl însă a ieșit la el și l-a strigat. El însă i-a spus tatălui său: tată, de atâția ani muncesc pentru tine și ascult porunca ta și totuși niciodată n-ai pus să se taie un vițel în cinstea mea. Fratele meu mai mic a plecat de aici și a mâncat toată averea cu bețivii, iar acum ai pus să îi se taie un vițel. Tatăl i-a spus: tu ai fost mereu cu mine, fiule, și toate ale mele sunt și ale tale. Să nu te mâni, ci să te bucuri, fiindcă fratele tău, care era mort, a înviat, pierdut era și s-a aflat. Un gospodar a sădit o grădină, a lucrat-o și a făcut toate în așa fel încât grădina să aducă rod cât mai mult cu putință. Și a trimis lucrătorii în această grădină să lucreze în ea, să culeagă roadele și să-i plătească după învoială. Gospodarul este Dumnezeu, grădina este lumea, iar lucrătorii sunt oamenii. Tatăl a trimis în lume pe Fiul Său, pe Fiul omului, numai pentru ca oamenii să-i dea înapoi cunoașterea vieții pe care au pus-o în ei. Îndată ce vine vremea, Tatăl îl trimite pe slujitorul Său, pentru ca cei care lucrează în vie să plătească arenda. Tot astfel și Tatăl îi îndeamnă pe oameni neîncetat ca ei să împlinească voința. Lucrătorii l-au izgonit pe sol de acolo, fără să plătească arenda, și au trăit mai departe crezând că grădina este a lor și că prin puterile proprii se află acolo. Au ținut departe de ei orice îndemn la împlinirea voinței Tatălui și au trăit mai departe fiecare pentru sine, închipuindu-și că există de dragul bucuriei și vieților trupești. Atunci a trimis gospodarul a doua și a treia oară soli și, în cele din urmă, pe propriul său fiu, ca să le amintească celor ce lucrau în grădină de datoria lor. Dar aceștia și-au pierdut mințile și socoteau că, dacă l-ar ucide pe fiul gospodarului, care le amintea că grădina nu este a lor, vor folosi liniștiți mai degrabă grădina pentru ei. Și l-au ucis. Oamenilor nu le place să li se amintească de Duhul care trăiește în ei, ci să li se arate că acesta este veșnic, dar ei nu sunt veșnici. Iar ei au ucis în ei, pe cât au putut, conștiința acestui Duh,
Au învelit talentul care le fusese dat într-o năframă și l-au îngropat. Deci ce să facă gospodarul cu cei din grădină? Nimic altceva decât să-i izgonească și să trimită alți lucrători în grădină, să semene atâta vreme cât grădina mai rodește și tocmai aceasta și face. Oamenii n-au înțeles și nu înțeleg că acea conștiință a Duhului care trăiește în ei și pe care o caută să o ascundă, fiindcă le împiedică viața trupească, tocmai această conștiință este adevărata lor viață. Ei aruncă piatra unghiulară pe care se întemeiază toate, iar cei ce nu iau ca temei viața Duhului nu intră în împărăția cerurilor și nu dobândesc viață. Pentru a avea credință și a primi viață este nevoie să ne înțelegem starea, dar să nu așteptăm răsplată. Atunci au zis ucenicii către Iisus: întărește în noi credința, spune-ne cum trebuie să facem ca să credem mai vârtos în viața Duhului și să ne jertfim cu mai multă bucurie viața trupească. Fiindcă, iată, sunt multe de dat pentru această viață a Duhului, iar tu însuți spui că nu este răsplată pentru aceasta. Iar Iisus le-a răspuns: dacă credința voastră ar fi tot atât de tare cât credința voastră că în sămânța de mesteac crește un pom mare, dacă ați crede tot atât de puternic că în voi înși vă este neasemuita sămânța a Duhului, din care crește adevărata viața a Duhului, atunci nu m-ați ruga să întăresc în voi credința. Credința nu stă în a crede în ceva minunat, ci dimpotrivă, în a vă înțelege starea și în ce constă mântuirea. Dacă îți înțelegi starea, nu vei aștepta răsplată, ci vei crede în ce ți s-a încredințat. Dacă gospodarul se întoarce împreună cu slujitorul său de la câmp, nu-l așează îndată pe slujitor la masă și nici nu-i va mulțumi slujitorului că a făcut ce era de datoria lui. Iar dacă slujitorul înțelege că nu este mai mult decât un slujitor, atunci nu se va simți jignit, ci își va face treaba cu credință că a devenit părtaș la ceea ce îi se cuvine. Așa și voi trebuie să împliniți voința Tatălui și să gândiți: slugi nevrednice suntem și am făcut doar ce trebuia. Nu așteptați nici răsplată, ci fiți bucuroși că primiți ce vi se cuvine. Nu trebuie să ne îngrijim să credem că vom primi răsplată și vom trăi, fiindcă aceasta nu poate fi altfel. Trebuie să ne îngrijim să nu ne pierdem viața și să nu uităm că ne este dată ca să aducem roadele acestei vieți și să împlinim voința Tatălui. De aceea fiți mereu gata, asemenea slujitorilor ce-l așteaptă pe stăpân, ca îndată ce vine să-i deschidă. Slujitorii nu știu când se întoarce acasă, devreme sau târziu, trebuie să fie gata mereu. Iar dacă sunt trei și îl primesc pe stăpân, atunci i-au împlinit voința și le va fi bine. Tot astfel se întâmplă și în viață. În toată vremea, în orice clipă de față, trebuie să trăim în viața Duhului, fără să ne gândim la trecut sau viitor și fără să ne spunem: atunci și acolo voi face aceasta sau cealaltă. Dacă stăpânul casei ar ști când vine hoțul, ar rămâne treaz. Așa și voi trebuie să vegheați neîncetat, fiindcă pentru viața omului nu este vreme, iar el trăiește doar în prezent și nu știe când este începutul sau sfârșitul vieții lui. Viața noastră este asemenea vieții unui slujitor, căruia stăpânul casei i-a încredințat supravegherea întregii gospodării. Fericit acest slujitor dacă face întotdeauna voința stăpânului său. Dar dacă spune: stăpânul nu va veni așa curând și nu ia în seamă la gospodăria acestuia, atunci stăpânul se va întoarce acasă pe neașteptate și îl va izgoni de acolo. Astfel, nu deznădăjduiți și trăiți mereu în prezent o viață a Duhului. Pentru viața Duhului nu este vreme. Luați seama la voi înșivă, să nu vă îngreunați și să nu amorțiți în beții, lăcomie și griji trupești, ca vremea mântuirii să nu treacă pe lângă voi. Vremea mântuirii este ca o plasă întinsă peste toți. Este mereu aici. De aceea trăiți înainte de toate în viața Fiului omului. Felul împărăției cerurilor reiese limpede din următoarea parabolă. 10 fecioare au ieșit cu candele în întâmpinarea mirelui. 5 dintre ele erau înțelepte, iar 5 erau fără minte. Cele fără minte și-au luat candelele, dar n-au luat cu ele și un de lemn. Cele înțelepte și-au luat candelele, dar și rezervă de un de lemn. Așteptându-l pe mire, li s-a făcut somn și au ațipit. Iar când a venit mirele, fecioarele cele fără minte au văzut că nu au un de lemn îndeajuns.
și au plecat să cumpere. Dar între timp mirele a venit, iar fecioarele înțelepte, care aveau îndeajuns un de lemn, au intrat cu el, iar ușa s-a închis. Doar de aceea au putut intra aceste fecioare, fiindcă atunci când a venit mirele, l-au primit cu candele. Dar cele fără minte dintre ele au uitat că nu era nevoie ca acele candele să poată arde, ci să ardă la vremea cuvenită. Ca acestea să ardă la vremea cuvenită, adică atunci când va veni mirele, era nevoie să ardă fără încetare. Viața este doar pentru ca Fiul omului să fie înălțat, dar Fiul omului este pretutindeni. El este în afara timpului și de aceea, dacă îi slujim, trebuie să trăim în afara timpului și doar în prezent. De aceea străduiți-vă în prezent să intrați în viața Duhului, căci dacă nu vă străduiți, nu veți intra. Veți spune, am grăit aceasta și aceea, dar dacă n-ați făcut fapte bune, nu veți avea viață. Căci Fiul omului se va arăta doar ca Duh, în ceea ce fiecare a făcut pentru Fiul omului. Toți oamenii se deosebesc între ei prin felul în care îi slujesc Fiului Domnului. Prin faptele lor se împart în două cete, așa cum se despart în turmă oile de capre. Unele vor trăi, celelalte vor pieri. Cei ce i-au slujit Fiului omului vor primi ce li s-a pregătit de la întemeierea lumii, și anume acea viață pe care au păstrat-o. Această viață însă au păstrat-o prin aceea că au slujit Fiului omului, i-au hrănit pe cei înfometați, i-au îmbrăcat pe cei goi, i-au găzduit pe cei străini, i-au cercetat pe cei închiși. Au trăit în Fiul omului, au cunoscut că El este unul și același în toți oamenii și de aceea l-au iubit pe aproapele lor. Dar cei care n-au trăit în Fiul omului nici nu i-au slujit și n-au cunoscut că El este unul și același în toți și de aceea nu s-au unit cu El. Au pierdut viața în El și au pierit. Dacă v-a plăcut acest material și doriți să-l ascultați și pe următorul, nu uitați să apăsați butonul roșu de abonare și să activați clopoțelul pentru a primi o notificare atunci când apare un episod nou. Mi-ar plăcea să regăsesc în comentarii sugestiile voastre pentru viitoare lecturi. Prin calitatea de membru al canalului puteți beneficia de lecturi integrale ale cărților, precum și de audiția în premieră a lecturilor. Eu sunt Alina, gazda dumneavoastră, și vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Pe curând!